Să luăm aminte zisă Domnul pilda aceasta. Împărăția cerurilor se va semăna cu 10 fecioare care, luând candelele lor, au ieșit într-o întâmpinare a mirului. 5 însă dintre ele erau înțelepte, iar 5 erau neînțelepte. Cele neînțelepte, luând candelele lor, n-au luat cu ele odele. Iar cele înțelepte au luat odele în vase odată cu candelele lor. Dar mirele întârziind, au ațipit toate și au adormit, iar la miezul nopții s-a făcut strigare. Iată mirele vine ieșiți într-o întâmpinare a lui. Atunci s-au deșteptat toate cele fecioare și și-au podobit candelele lor. Și cele neînțelepte au zis către cele neînțelepte: dați-le din îndemnul vostru, că se sting candelele noastre. Dar cele înțelepte le-au răspuns zicând: nu, ca nu cumva să nu ne ajungă nici nouă și miron. Mai bine mergeți la cei ce vând și cumpărați pentru voi. Deci pe când ele se cumpere, a venit mirele și cele ce erau gata au intrat cu el la nuntă. Și ușa s-a închis. Iar mai pe urmă au sosit și celelalte fecioare zicând: Doamne, Doamne, deschide-ne nouă. Iar el răspunzând a zis: adevărat zic vouă, nu vă cunosc pe voi. Drept aceea privegheați, că nu știți ziua nici ceasul, când